Atlant de la Varincom, acolo unde începe viitorul Chișinăului. Complexul rezidențial Atlant este situat în cel mai dinamic cartier în plină dezvoltare. La doar un minut de ieșire din oraș, ideal atât pentru viața de zi cu zi, cât și pentru investiții. De următorii 4-5 ani, zona va fi complet transformată. Va fi construită o nouă intersecție rutieră majoră, care va conecta calea Orheiului cu strada Ceucari. La câteva minute se află hipermarketul Metro, High-Tech Park. Aici va fi cel mai mare mall din Chișinău, care va schimba complet infrastructura zonei. Tot ce înseamnă dezvoltare, confort și creșterea valorii imobiliare se concentrează aici. Atlant este mai mult decât un simplu complex rezidențial. În curând, întreaga zonă va deveni un veritabil oraș în oraș, cu infrastructură autonomă și securizată, unde veți găsi totul pentru un stil de viață modern și confortabil. Alege să investești într-un cartier aflat în plină dezvoltare și peste câțiva ani vei fi proprietar într-una dintre cele mai bine cotate zone de Chișinău. Atlant, locul unde investiția ta crește odată cu orașul.